E bine, Axel, la un nou joc pe canal, se numește Minecraft. Și am mai construit o căsuță când eram începător. Acum sunt și eu un pro. Cei care nu știu ce înseamnă pro, înseamnă spre scurtare de la profesionist, nu de la nabi. Adică cum am fost eu odată când am murit într-o hartă foarte craniu. Adică foarte horror. Tot vinea monștrii după mine, dar m-am obișnuit cu casa asta și eu vreau să-mi pice numai de asta. Și desigur, dacă mai vreți, apăsați la butonul de like și desigur că o să ne facem. Ghiți. Așa. Deci noi avem tot ce ne trebuie până acum. Dar un lucru ne trebuie. Să urcăm sus pe acoperiș. Să punem și noi cubul acesta. Dar dacă tot e aceea de aproape și noi atât de aproape și noi fix avem un topor, să ne ducem și noi să tăiem niște lemne. Că oricum o să ne trebuiască pentru zidul de la fortăreață. O să fac o fortăreață foarte mare, dar foarte îngustă. Adică nu o să pun mereu, o să pun paturi, nu o să pun. O să fac multe etaje, dar foarte mici. Ce e acolo? Ai, dar o vacă. Ok, hai să dăm și noi un boost până la casă, că nu durează mult. Deja nici nu s-a făcut noapte și trebuia să se facă. Intrăm și noi așa, cu stil. Noi nu o să mergem prin jos, o să mergem pe scara aceea, care o vedeți acum. Ok. Mi se băguiește jocul? Nu. E bine. Și hai. Deci să punem 16 și punem așa, bum. Ok. Și bum. Tare ne descurcăm. Aici nu o să punem un acoperiș. Să-mi iau asta. Îl pun și-o mai aici. Să fac și-o mai un loc. Mi-a rămas două de astea. Nu știu ce să fac cu ele. Chiar nu știu. Stai că știu. Acum mi-a venit o idee. Știu că o să mai fac un etaj. Că fără un etaj. Ok. Ca cu vorbăria. Hai să trecem și noi o leacă la partea jocului. Ce se aude? Mereu se aude chestia asta. Și mă sperie. Cred că vine un zombie. Încearcă să ne omoare. Dar noi suntem pregătiți aici cu sabii, cu toți. O să ne trebuiască din greșeală. Vreau să-i zic lui Cătălin ca după ce termină acel joc să instaleze Gangbist de pe Aptoide și să ne jucăm multiplayer.